Bine ați venit, dragilor, din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii aprilie, mai precis perioada cuprinsă între 20 și 26 aprilie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Și, desigur, înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care deja sunteți aici, care mă susțineți prin mesaje, prin gândurile voastre bune, prin gesturile voastre de apreciere, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima oară aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la sfârșitul acestei lecturi veți simți că rezonați sau pur și simplu vă face plăcere să mă urmăriți, nu ezitați, abonați-vă, puteți susține acest canal cu un simplu like, ambele fiind gratuite. Unicul lucru necesar este decât dorința și plăcerea fiecăruia dintre voi. Și acum, haideți, dragilor, să vedem ce este important de știut pentru voi în săptămâna 20-26, ce este important de știut pentru dragii mei din Capricorn. Interesante energii. Dragii mei dragi, sunt anumite intrigi, sunt anumite lucruri la care voi vă cam așteptați. Vă cam așteptați și eu aș spune că poate fi vorba de anumite lucruri pe care nu vă grăbiți să le faceți, ci preferați mai degrabă să se așeze singure, sau aceste intrigi, aceste persoane false sau aceste situații false, cumva sunteți răbdători, răbdătoare și le lăsați cumva aia să se așeze. E ca acea apă tumultoasă care atunci când se liniștește se depun, ce rău se depune la fund. Sau poate că unii dintre voi aveți niște așteptări sau ați luat o pauză într-o comunicare cu cineva care nu prea vă inspiră încredere. Acum, dacă vorbim și pe partea sentimentală, aș spune că există aici și o mică gelozie din partea cuiva, că e a voastră, că e altuia, poate să fie și acest lucru. Și așteptați să vedeți cam care ar fi următorul pas. Ce este foarte interesant, cartea aceasta, în mod special Așteptarea, indică și o perioadă de timp, undeva la maxim 3 luni. Aici voi fiecare cum rezonați cu această perioadă de timp. De asemenea, avem o persoană oficială și un cadou. Asta îmi vorbește de faptul că există o anumită stabilitate, există o anumită ordine, sunt anumite obligații, responsabilități pe care voi le aveți de dus în spate și care probabil sunt mult mai importante decât această situație care, să știți că oricum poate să aibă orice, dar nu are autenticitate, nu are originalitate, este ceva nu tocmai viabil. De asemenea, și cadoul îmi vorbește foarte mult de o mică lovitură de noroc. Asta ce înseamnă o surpriză, un ajutor emoțional care poate să vină din partea unei persoane care poartă o uniformă, o persoană care, indiferent de unde lucrează, în ce domeniu lucrează, oricine poartă, e obligat prin natura meseriei sale să poarte o uniformă. Și brutarul are, da? Acea uniformă specifică și un ospătar și un polițist, știi? Da, deci orice meserie care involuntar implică purtarea unei uniforme adecvate. Așa cum am mai spus, cadoul poate să vină cu o mică lovitură de noroc, o mică reconciliere, poate
o vizită care să vă aducă bucurie, poate din partea acestei persoane, posibil și acest lucru. Poate că primiți un mic ajutor pentru o nouă ofertă de muncă. Cumva lucrurile sunt destul de bine și e bine că totuși sunteți atenți vis-a-vis de o anumită falsitate, fie ea sub forma unei persoane sau a unei situații. Sunteți atenți, dar aveți răbdare, deocamdată nu acționați. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Capricorn în perioada 20-26 aprilie. Să vedem. Și să știți că este, putem vorbi, acum uitându-mă și la cărțile de tarot, putem vorbi, această falsitate poate să vină și sub forma unei oferte, pentru că avem un 7 de cupe aici, dar la care se pare că voi nu vă grăbiți. Deci una dintre oferte poate să fie pe orice domeniu, să nu fie ceea ce pare a fi. Se repetă cifra 3 deocamdată. Asta îmi vorbește foarte mult de comunicare, de acest arhetip al comunicării. Dar o comunicare masculină, să zicem așa, sau mai bine zis cu o energie masculină. Da? O comunicare, spun ceea ce cred în față, cu curaj, ceva de genul ăsta. Haideți să și clarificăm și pe urmă le interpretăm, să vedem ce vine pentru voi, dragilor din Capricorn, în perioada 20-26 aprilie. Clarificăm, te rog, 7 de cupe. Am lăsăm pe acestea 3. Asta o punem aici. Clarificăm 3 de monede. Da, și să știți că e o decizie de luat. 7 și 7 se repetă. Clarificăm forța, te rog. Lucruri interesante, dragii mei, lucruri interesante. Clarificăm. Așa, și mai avem surpriza săptămânii. Clarificăm surpriza săptămânii, te rog. O lăsăm aici. Le facem după, la momentul cuvenit. Bun. Haideți să vedem. Pe partea muncii, să știți că e o vânzoleală aici. Nu mai am. O decizie pe care voi trebuie să o luați ori din mai multe oferte, ori din anumite informații care vi s-au adus. Avem aici două energii, chiar trei. Avem zodia Gemeni, zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion și zodii de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Să știți că una dintre oferte posibil este trecătoare. De ce spun acest lucru? Pentru că avem un cavaler de bâte, trecătoare în sensul că ca să poți profita de una din aceste oferte trebuie să acționezi un pic mai rapid și să ai un pic de energie. Pe de altă parte avem și un rege de cupe. Regele de cupe totuși spune calm, înțelepciune, posibil să fie un proiect, o ofertă care să implice mai mulți oameni sau să implice o anumită echipă, lucru cu o anumită echipă sau, nu știu, ceva de management, de consiliere. De asemenea, decizia voastră este într-adevăr o decizie foarte importantă. De ce? Pentru că avem arcanul major îndrăgostiții. Și atunci, cum să spun eu, există totuși, tocmai de aceea avem șaptele de cupă, pentru că e o stare în care încerci să vezi exact, da? Pentru că apar foarte multe opțiuni, foarte multe proiecte posibile, foarte multe informații, din care vouă v-ar putea fi un pic greu să alegeți și să vedeți exact ceea ce este cel mai bun pentru voi.
poate că sunt oferte de colaborare, poate că sunt oferte de idei. Sunteți într-un moment în care voi trebuie să analizați foarte clar și totuși să nu vă grăbiți în decizii, chiar dacă una dintre ele, sau aveți aici un personaj din Zodii de Foc care încearcă cumva să vă spună, știi, asta e acum, dacă nu te decizi acum, mai târziu s-ar putea să nu mai fie. Ce este cel mai important din aceste cărți totuși este cartea Îndrăgostiții. Și de ce am impresia că sunt o... Da. Sunt două cărți, au fost lipite efectiv. Avem și Steaua, Zodia Vărsător. Deci avem Vărsător și Gemeni, zodii de aer, mare atenție. Zodii de aer care sunt mult mai importante. Nu că neapărat sunt mult mai importante, justifică cumva aceste două, cel puțin două oferte pe care le aveți. Una care cere un pic de calm, un pic de înțelepciune în alegere și alta care te cam grăbește. Dar Vărsătorul, Steaua de fapt vine, zice, cu ideea asta că totuși gândirea, dom'le, am traversat o perioadă dificilă, poate la locul de muncă și uite, îmi apare o situație un pic mai bună sau poate am șansa să-mi găsesc un job mai potrivit sau am șansa să particip la un proiect mai bun, la ceva care să-ți aducă satisfacție, în așa fel încât cumva să-ți recâștigi încrederea în propriile voastre abilități, vreți să începeți un nou proiect personal, e cumva ce ține de interiorul vostru. Totuși revenim la cartea Îndrăgostiții. De ce? Pentru că este importantă. Îndrăgostiții reprezintă zodia Gemeni și pe Mercur. Așa cum bine am văzut și cu repetiția cifrei 3, e vorba de o comunicare. O comunicare, zic eu, foarte bună pentru voi în această săptămână și se pare că veți alege acel proiect, acea colaborare care se potrivește cel mai bine cu valorile voastre. E posibil să alegeți oferta care implică lucru în echipă, cu persoane compatibile cu voi sau în acele proiecte care vă plac. Da? Sau acele colaborări în care voi puteți obține acel parteneriat solid. Da? Nu știu, poate să fie colaborări cu anumiți colegi, cu alți profesioniști. Cert este că sunt oameni care e posibil chiar să vă sprijine în momentul în care va trebui să luați această decizie importantă. Indiferent de ce este vorba. Pe plan material avem un 3 de cupe și roata destinului. Cred că nu mai sunt lipite, nu. Roata destinului. Să știți că vine o schimbare. O schimbare și cu acest 3 de cupe aș spune că sunt posibile câștiguri legate, culmea, de colaborări sau de un anumit eveniment care pur și simplu să vă genereze venituri. Dar trebuie să vă spun că acești bănuți, culmea, vin dintr-o muncă de echipă. Vin dintr-o colaborare cu alte persoane sau cel puțin încă o persoană. Vă pot veni niște bănuți. Ce este interesant, faptul că roata destinului, pe lângă faptul că poate anunța și apariția unor sume de bani, lucrul ăsta apare total neașteptat. Poate și de aici acest cavaler de bâte, care cere un pic de rapiditate. O să fiți foarte mult în această săptămână, din punct de vedere mental, aș spune, veți fi destul de solicitați. Și nu e de mirare cu acțiunea lui Mercur. Și s-ar putea chiar să și faceți drumuri scurte. Ce aș mai avea eu de zis vis-a-vis de această roată a destinului? Sunt lucruri neașteptate, posibil să ai șansa să profiți de anumite momente bune pentru a câștiga o anumită sumă de bani sau pentru a pune ceva bani deoparte, nu știu, în încercarea de a face o economie. Da? Sau poate să aveți parte de câștiguri
din situații în care sunt implicate mai multe persoane, dar care apar brusc. Ori că reușiți să vindeți un bun, o proprietate, cumva ceva rapid, dar care implică mai multe persoane. Cei care vă aflați într-o relație, avem 3 de monede și 7 de monede. 3-ul de monede, dragii mei, îmi arată un sprijin în relația voastră. Lucrați la un proiect care e în plină desfășurare și care chiar e posibil să înceapă așa să-și vadă, să dea rod, ca să spunem așa, sau pur și simplu 3-ul ăsta de monede ar spune că relația voastră are șanse de a crește. Dar cum? Prin colaborare, prin sprijin reciproc. E un proiect în comun. Trebuie să luați o decizie împreună, în așa fel încât să vă planificați viitorul și lucrul ăsta să și consolideze mult mai bine legătura dintre voi, nu neapărat prin vorbe, ci mai mult prin acțiuni practice și concrete. Iar faptul că avem și 7-le ăsta de monede, asta îmi spune că relația voastră este într-o etapă stabilă, o etapă în care evaluați, vă gândiți împreună, vedeți exact unde merge, ce nu merge și ce planuri aveți pe termen lung, da? Este un moment în care voi să vedeți dacă ce funcționează și ce nu, de bilanț aș spune, dar vis-a-vis de ceva în comun. Pentru cei care sunteți singuri, avem forța, zodia leu și un 10 frumos de cupe. Ei, cum nu? Asta, indiferent că poate unii dintre voi aveți lună, Venus sau poate ascendentul în leu, cu atât mai mult, dar din ce văd eu aici, forța îmi spune că e o perioadă în care voi profitați de ea, în primul și în primul rând că sunteți mult mai calmi, mult mai joviali. Sunteți într-o introspecție. De ce? Pentru că vă folosiți timpul prin a vă cunoaște pe voi mai bine, prin a vă întări răbdarea, prin, cum să spun eu, a vă da seama de fapt că ce fel de relații căutați. Și, în general, e posibil chiar să căutați acele persoane care sunt răbdătoare, care sunt, cum să spun eu, care să vă aducă așa un echilibru emoțional. Sunt calme, sunt blânde. 10-le de cupe, ce să vă mai zic, că sunteți într-un moment în care de împlinire personală. Dar nu numai personală, ci și emoțională. Aș spune că săptămâna aceasta voi veți atrage paradoxal persoane. Nu neapărat prin aspectul vostru fizic, cât prin vibrația voastră pozitivă. Pentru că vă simțiți bine cu voi, cu ceilalți. Iar toate aceste lucruri vor crea niște șanse tare frumoase de experiențe noi, de conexiuni sincere și chiar durabile, care pot avea loc, de ce nu, cu cineva poate din leu. Surpriza săptămânii, un 8 de cupe, dragilor. Aici voi părăsiți ceva, vreți să scăpați de o anumită situație tensionată sau o anumită situație care v-a cam necăjit în ultima perioadă și aveți șansa să o faceți. Poate că această situație tensionată are legătură cu această falsitate, că e o situație, că sunt niște persoane, tind să cred că sunt niște persoane cu care voi poate locuiți sub același acoperiș, că stai în același bloc, că stai cu alți membri din aceeași familie sau pur și simplu cu persoane din, cum să spun eu,
care locuiesc foarte aproape, din aceeași familie sau nu, dar care locuiți ori sub același acoperiș, ori persoane pe care voi le cunoașteți și cu care tot ați avut conflicte. Ce este foarte interesant că toate lucrurile astea le veți lăsa în urmă, nu vă mai interesează, pur și simplu, avem soarele încă o dată, zodia leu. Și ce aș mai avea eu de spus, faptul că prin renunțarea voastră, de fapt, efectiv vă detașați cu totul de acele lucruri care v-au tot provocat în ultima perioadă. Poate de o rivalitate, poate de... Uite, aș putea să spun că, culmea, părăsirea unei situații pe voi, cum să spun eu, vă dă o rază de optimism, vă dă iară acea energie pe care am și văzut-o de-al minteri, în care spui, domne, mă simt bine așa cu mine cum sunt. Asta poate să creeze, poate după plecarea voastră să creeze anumite conflicte. Poate să fie și acest lucru, dar eu tind să cred mai mult că e ca o scăpare, ca și cum ai zice, gata, bine că am scăpat, nici nu mai îmi trebuie. Pentru că voi vă simțiți bine în pielea voastră. Haideți să vedem și ce ne spune grădina magică pentru voi, dragii mei, din Capricorn, pentru săptămâna 20-26 aprilie. Care este mesajul grădinii magice pentru voi? S-a întors. Să ai grijă de tine. Udă-ți propria grădină. Este momentul în care să aveți grijă de voi, de sufletul vostru, de ceea ce vă place vouă, de ceea ce vă face pe voi fericiți. Este un moment, așa cum am văzut, să știți, eu aș vedea mai degrabă toată această lectură ca o renunțare la ceva ce te trăgea în jos și la faptul că vă redescoperiți pe voi și lucrul ăsta vă creează așa o stare de bine și o energie pozitivă care involuntar, pentru că așa funcționează atracția universală, atrage alte energii pozitive în viața voastră. Așa că aveți grijă de voi și udați-vă grădina sufletului vostru. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru această nouă săptămână de aprilie. Mă bucur tare mult că ați fost alături de mine și vă mulțumesc de asemenea. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt, să gândiți înalt și să lăsați ca pacea, lumina, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.